Bună! Bine ai venit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Monica și mi-am dorit de foarte mult timp să fac acest video. În acest video mi-aș dori să împărtășesc cu tine câteva dintre lucrurile care m-au ajutat să trec mai ușor prin perioada mai puțin fericită atunci când al doilea copil al nostru a murit. Nu voi vorbi în acest video despre ce s-a întâmplat, vreau să mă gândesc foarte bine când împărtășesc acest lucru, dar aș vrea ca din acest video să iei ceea ce este bun și să-l aplici în viața ta. Poate chiar tu treci prin această perioadă acum, poate ai trecut în trecut, s-a întâmplat să pierzi un copil, poate o să se întâmple în viitor, pentru că noi nu știm lucrul acesta și nu doresc nimănui, dar din nefericire nici eu nu mi-am imaginat că voi trece prin această situație și totuși Dumnezeu a îngăduit și cred că este bine să fim pregătiți, să știm un pic din fiecare lucru, să fim pregătiți pentru situații care ne se pot întâmpla. Dacă nu ți s-a întâmplat niciodată și poate nu ți se va întâmpla niciodată lucrul acesta, poate din acest video vei lua lucruri folositoare ca să știi cum să susții pe cineva care trece prin pierderea unui copil. Voi începe prin a împărtăși și sunt înconjurat aici de foarte multe dintre lucrurile care m-au ajutat. Voi arăta unele dintre ele, dar voi încerca să țin scurt, să nu fie foarte lung. Primul lucru care m-a ajutat este faptul că de la spital ni s-a dat o cutie ca aceasta în care am avut anumite memorii ale copilului nostru. Am putut să pun niște lucruri care mi-au fost dragi, o jucărie care o păstrasem, o hăinuță, cerșafelul în care băiețelul nostru a fost învelit și diferite lucruri care am decis să le păstrez aici înăuntru, în această cutie. Desigur, mi-a fost foarte greu la început să mă uit prin ea, a fost foarte dureros în primele dăți când a trebuit să mă uit, dar am știut că eventual va trebui să fac lucrul acesta, să înfrunt durerea și să mă obișnuiesc cu a trăi cu această durere. Este o ocazie din când în când mai luăm această cutie, ne mai aducem aminte și ne ajută să continuăm, să mergem înainte cu această povară și să o facem un pic mai ușoară. Un alt lucru care s-a întâmplat exact după și care ne-a ajutat este faptul că am avut câteva persoane care ne-au vizitat și nu ne-au lăsat să stăm singuri. Mi-era foarte greu, mai ales seara, simțeam că mă strânge ceva în piept. M-a ajutat foarte mult atunci când am avut prieteni care au stat cu mine și m-au ajutat să pot să trec peste aceste momente. Am avut persoane care poate chiar mă sunau doar să stea la telefon cu mine, să mă țină ocupată, să mă asculte. Au fost diferite persoane care în diferite feluri au fost acolo și lucrul acesta a fost foarte de ajutor. Un al treilea lucru care imediat m-a ajutat a fost am început să mă uit foarte, foarte disperată după cărți și după materiale care să vorbească despre acest lucru. Și în mod special eu căutam o perspectivă creștină, căutam ceva care să mă ajute să înțeleg, să mă ajute să împac această situație, cum de s-a întâmplat și să mă ajute să văd și alte persoane care au trecut și cum au făcut față. Eu când vreau să știu ceva, citesc și cam aceste cărți sunt doar despre când pierzi un copil și când treci prin doliu și unele dintre ele au fost mai ajutătoare, unele mai puțin, mai sunt câteva dintre ele care lista este mai mare, dar nu le găsesc. Una dintre cărțile foarte bune care m-a ajutat este aceasta, care m-a ajutat să văd texte biblice și să înțeleg mai bine ce se întâmplă atunci când îți moare un copil. O altă carte care a fost foarte folositoare, mai ales pentru că se asemăna foarte mult cu ceea ce mi s-a întâmplat nouă, de Angie Smith, și m-a încurajat să văd că această femeie a reușit să treacă cu bine și să supraviețuiască. O cărticică foarte mică care a fost foarte folositoare a fost aceasta. Această cărticică este făcută pentru copii și explică în limbajul unui copil, cu desene, foarte simplă, explică foarte frumos că nu este sfârșitul atunci când cineva moare și mi-a fost foarte de ajutor, deoarece noi aveam un băiat și el trecea prin stări diferite și mi-a fost ușor să am ceva, să pot să explic ce s-a întâmplat și să
mă ajute oarecum să încep această conversație. Cu siguranță, cu timpul mi-a fost mai ușor și am putut să avem discuții mult mai de amănunt și să discutăm detalii și să explic cu cuvintele mele proprii. Un alt lucru este că am primit felicitări. Foarte multe felicitări pe care le-am păstrat. Acestea sunt toate felicitările pe care le-am primit și a fost foarte de ajutor să știu că nu sunt singură. Cuvintele care le-am primit acolo, am primit și cuvinte de încurajare și versete care m-au ajutat să trec mult mai bine peste tot. Și le-am păstrat pentru că vreau să-mi aduc aminte că nu am fost singură, că nu am fost uitat și că cineva și-a adus aminte. Un alt lucru care m-a ajutat foarte mult a fost faptul că am avut posibilitatea să fac unele hobby-uri și am început să pictez din nou în acea perioadă. Desigur, nu a fost capodopere de artă, dar acest lucru m-a ajutat să exprim ceea ce aveam înăuntrul meu, să exprim într-un mod artistic și pentru mine a fost un mod de a mă elibera de unele emoții. Încă ceva care m-a ajutat a fost să am un jurnal. Am vrut să documentez unele dintre lucruri care s-au întâmplat, gândurile pe care le-am avut și de asemenea aici am ținut și o poezie pe care am compus-o într-o seară. Nu a trecut mult timp după și am decis să printez fotografiile care le aveam. M-a ajutat enorm să am fotografii. Nu văzusem un video ca acesta ca să mi se spună că este ok să fac fotografii, să am amintiri. Nu este un lucru rău, nu este un păcat, mă va ajuta, le-am pus într-un album, toate amintirile ce le-am avut, le-am pus acolo. Un alt lucru care a fost foarte util și mă bucur că am făcut lucrul acesta este că am avut un fotograf la înmormântarea băiatului meu. Una dintre prietenele foarte bune ale mele este fotograf și atunci am rugat-o dacă nu poate să vină într-un mod foarte discret să facă doar câteva fotografii, să le păstrăm ca amintire și ea a făcut foarte bine lucrul acesta, foarte de la distanță. Nu mi-am dat seama că era acolo în timpul serviciului de înmormântare și îmi pare foarte bine că am amintirea aceasta. Un alt lucru care ne-a ajutat a fost că ne-au ajutat persoane financiar. Da, pentru noi, spitalul a plătit pentru costul înmormântării. Nu puteam să lucrez, mă simțeam încă foarte rău în corp, nu eram deloc bine și mental am început să mă simt foarte rău și aveam nevoie de o pauză. Ne-au ajutat, nu cu sume foarte mari, nu vă imaginați, dar a fost chiar îndeajuns ca să pot să îmi permit să stau acasă câteva luni și în mod special ne-a ajutat să pregătim celelalte costuri legate de înmormântare, cum ar fi să punem o piatră, să cumpărăm locul pentru că nu era al nostru locul și diferite costuri legate. Alt lucru care m-a ajutat a fost să îmi se dea posibilitatea să vorbesc. Unele persoane au vrut să asculte și a fost foarte important că am avut cui să spun toate cele întâmplate și să mă descarc de emoțiile pe care le aveam. Ce m-a ajutat să trec mai ușor? Ideea că aș fi putut să ajut pe alte mame care trec prin aceeași situație și atunci am avut o idee și m-am rugat și simt că Dumnezeu m-a îndemnat să fac lucrul acesta. Unele dintre cărțile care eu le-am găsit cel mai de ajutor și să le dau în maternitatea unde eu născusem ca să pot să fie acolo la dispoziția altor mame care trec prin această situație. Mi-ar fi fost foarte de folos dacă aș fi avut ceva de genul acesta la îndemână, să pot să-l am imediat, să pun mâna, să citesc, dar nu a fost cazul, așa că am avut pe inimă lucrul acesta să ajut pe alte mame care trec prin această situație și cu ajutorul la persoane externe și la cele două biserici care am mers, să strâns o sumă de bani care am putut să cumpăr un stoc și să direcționez cărțile acelea și a le face disponibile și s-a creat o relație cu spitalul de acolo. Alt lucru folositor a fost că am avut posibilitatea să mergem la un retreat, 2 zile, unde familii care au trecut prin pierderea unui copil la diferite vârste a fost organizat de o asociație creștină, dar a fost tratat un pic mai vast ca să poată acomoda și alte familii care poate nu au credință în Dumnezeu. Și acolo am avut posibilitatea să împărtășim, să ascultăm. Am fost împărțiți la mese diferite, la masa unde eram eu și soțul meu,
erau persoane care trecuse prin pierderea unui nou născut și a fost foarte util să văd că nu sunt singura care am anumite stări, că nu sunt singura care trec prin acea situație, că mai sunt și alte familii și că suntem normali, nu suntem nesănătoși prin ceea ce simțim. Și a fost foarte util să participăm ca soț și soție la un seminar. Chiar dacă mi-a fost greu câteodată, a fost să continuăm să ne rugăm seara cu băiatul mai mare ca să îi arătăm un exemplu că trebuie totuși în continuare să venim la Dumnezeu. Cel mai important lucru care mi-a fost folositor atunci când băiețelul nostru a murit a fost să mă apropii de Dumnezeu. A fost o perioadă foarte grea, nu am înțeles de ce s-a întâmplat, nu am înțeles de ce a îngăduit acest lucru în viața noastră, a fost un lucru neașteptat. M-a ajutat să citesc din Biblie și m-a ajutat să citesc diferite cărți. M-a ajutat foarte mult să merg în continuare la biserică, să am persoane pe lângă mine care să știu că să se roage cu mine, poate prin telefon. Cred că acesta este cel mai important lucru. De foarte multe ori vorbeam cu soțul meu și ne întrebam oare cum trec peste suferință familiile care nu îl au pe Dumnezeu în viața lor și nu pot să-mi imaginez suferința ca să treci prin acest lucru de unul singur. Însă noi știam că l-avem pe Dumnezeu, puteam să-i spun supărările, puteam să-i spun toate suferințele care le aveam, puteam să-i spun orice lucru, știam că El nu mă va părăsi indiferent de ce îi voi spune. Am fost supărată pe Dumnezeu, da, am fost mâhnită, am fost bucuroasă, am fost încrezătoare, am trecut prin toate sentimentele posibile, dar faptul că am rămas lângă El și am știut că El este în control, chiar dacă ceea ce a făcut nu îl înțeleg și nu știu încă scopul, m-a ajutat și am știut că prezența Lui era cu noi în fiecare moment. Așa că asta este cel mai important lucru. Sunt mult mai multe lucruri care ne-au ajutat, diferite lucruri care oamenii le-au făcut pentru noi, ne-au făcut mâncare, ne-au trimis flori, unele persoane dragi și-au adus aminte, alte persoane din lună în lună poate să ne spună știu, să-mi trimită doar un mesaj, să ne spună că știu, n-am uitat, suntem încă lângă voi, chiar dacă nu suntem fizic acolo. Noi ne aducem aminte și toate aceste lucruri au fost foarte de ajutor. M-a ajutat foarte mult când am putut în sfârșit să avem înmormântarea la băiețelul nostru aici în Marea Britanie. Lucrurile stau diferit. Noi a trebuit să așteptăm 4 săptămâni ca să putem să facem înmormântarea, ceea ce a fost un chin foarte mare să nu putem să mergem înainte cu pasul acesta. A fost o zi foarte dureroasă, mi-aduc aminte și acum, durerea pe care o aveam în suflet, nu pot să o exprim nimănui, dar a fost foarte important să trecem prin acele momente, să trecem prin acele emoții ca să mergem înainte oarecum. Și un alt lucru care este legat de aceasta, ce ne-a ajutat, da, ne-a ajutat să putem să mergem când ne dorim noi la mormânt, să ne aducem aminte de ce ne simțim în felul în care ne simțim, să ne aducem aminte de băiețelul nostru, să ne aducem aminte că era real, că nu s-a întâmplat într-un vis, să punem niște flori acolo, să avem grijă de locușorul acela și în timp să putem în sfârșit să punem acolo o piatră funebră, să-i fie scris numele, să fie public că el a trăit, că el este o persoană adevărată. De multe ori vedeam că mai este săpată o gropișoară acolo, în locul unde este mormântat băiețelul nostru este o secție specială pentru bebeluși și de multe ori vedeam că mai este câte o groapă săpată și știam că altă familie trece prin acest chin și puteam să ne rugăm pentru ei și de asemenea să ne aducem aminte că nu suntem singuri, că sunt mult mai mulți care trec prin această suferință. La început am mers aproape zilnic, erau zile când simțeam nevoia să merg chiar 2 ori pe zi, să vizitez. M-a ajutat foarte mult să ies din casă, era aer, era foarte frumos acolo. Cimitirul este foarte frumos acolo, îmi pare urât spus, nu știu cum este în alte țări, aici în Marea Britanie, în cimitirul unde este îngropat băiețelul nostru, pare ca o pădure, este foarte frumos, foarte plăcut, totul verde și liniștit și atunci lucrul acesta m-a ajutat. De siguranță, cu timpul am știut că trebuie să răresc, n-am simțit că pot să fac lucrul acesta. Au trecut 5 ani și ceva și
Sunt unele ocazii speciale în care mergem acolo, de exemplu când este ziua la băiețel, mergem mereu și înainte de Crăciun și mai sunt momente când reușim să mergem în timpul anului, dar nu mai facem așa de des ca înainte, nu mai simțim nevoia să facem lucrul acesta. Îți mulțumesc că ai stat cu mine în acest video. Îmi cer scuze că este un pic cam lung, dar am vrut să pun cât mai mult material informativ aici în acest video. Sper să te ajute pe tine personal, poate, sau să te ajute să înțelegi mai bine pe cei care trec prin situații de genul acesta și să poți să îi suporți și să îi ajuți cât poți mai bine. Intenționez să mai fac videouri de genul acesta. Scopul meu este ca să ajut persoane care trec prin suferință și altele. Aș vrea să împărtășesc din ceea ce am în viața mea și pot să fie de folos pentru alții. Nu vreau să țin doar pentru mine, ci vreau să fie de folos pentru toți. Îți mulțumesc că te-ai uitat până aici. Dacă ți-a plăcut video și ți-a fost folositor, te rog să dai like. Dacă nu ești abonat, te rog abonează-te ca să poți să primești notificări atunci când voi posta alte videouri și te rog să îmi scrii în căsuța de mai jos, la comentarii, dacă ai vreo sugerință, dacă ai vreo întrebare la ce ai dori să adresez în următoarele videouri. Voi ține în considerare ceea ce mi se spune și voi încerca cum pot mai bine și cum o să am timp să comunic cu tine prin intermediul acesta. Îți mulțumesc pentru tot și ne vedem în video următor. Fii binecuvântat!